Dansuri stradale și multă muzică, o petrecere cu măști și costume. Toate acestea se întâmplă în Arad, unde a început festivalul Harmony Busker Fest. Aradul a început efectiv cu surle și trâmbițe alături de trupa de muzică medievală Lupus Dacus și artiști de la Teatrul de Marionete Arad. Dansatori clujeni și arădeni vor face show în această seară pe o stradă pietonală alături de mai multe grupuri vocale. De asemenea, va avea loc și un workshop de familiarizare a arădenilor cu diferite instrumente muzicale. Festivalul va continua în mai multe locații neconvenționale în aer liber, chiar și în anumite cartiere, până sâmbătă 4 iunie. Organizatorii vor anunța pe parcurs următoarele evenimente din cadrul festivalului. Astfel că vor avea loc recitalul ale unor artiști locali, naționali și europeni, iar seara câte un eveniment special.